Bună ziua, bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Invitații la Mediere. Astăzi am onoarea să l-am invitat pe domnul Negreanu Aurelian Cătălin, mediator, formator și reprezentantul mediatorilor pe lângă Curtea de Apel Cluj, care a venit să ne împărtășească din experiența dânsului și din ceea ce poate dânsul să evoce din ceea ce a practicat. Și să mă și împărtășesc în același timp, din experiența dumneavoastră. Să rămână, să rămână. Mulțumesc că ați acceptat invitația mea. Eu vă mulțumesc pentru că ați fost deosebit de primitoare aici la Cluj. Suntem deja de 6 ore în Cluj și deja lucrăm asidu pentru mediere și pentru mediatori și evident nu se putea mai bine încununa munca noastră de astăzi decât cu o prezență în studioul dumneavoastră. Felicitări pentru emisiune, o urmăresc de foarte mult timp. Sunteți, sau cred că ați rămas singura din țară pe acest segment de a face o emisiune despre mediere cu, cu mediatori și evident ceilalți reprezentanți ai profesiilor cu care noi ne intersectăm, judecători. Am înțeles că ați avut un distins domn procuror, așa, judecători, procurori, polițiști judiciari și alți reprezentanți ai profesiilor, mă repet, cu care noi intersectăm. Spun că ați rămas singura pentru că eu am renunțat la o astfel de emisiune acum 2 ani, din păcate, nu mi-am mai primit timpul, dar știu ce muncă depune, știu cât de greu se face o astfel de emisiune, cât de greu e să-ți cauți invitații și dumneavoastră faceți față cu succes. Vă doresc în continuare mult succes în realizarea emisiunilor dumneavoastră. Mulțumesc frumos, poate dăm un restart medierii, exact cum s-a numit și... L-am dat în toamnă, odată cu conferința la care am participat, Conferința Națională a Mediatorilor, în 22 noiembrie, da, unde am avut plăcerea să ne și cunoaștem, că atunci ne-am și cunoscut și zicem noi că am legat o prietenie și o colaborare strânsă de atunci. Așa. Pe de altă parte, am participat la ședințele dumneavoastră de aici, pe care le-ați convocat în calitate de președinte al Corpului Profesional al Mediatorilor din județul Cluj. Și de asemenea am avut plăcerea să ne vizitați atunci când m-am invitat la Maramureș pe 22 decembrie, unde iarăși am avut o întâlnire la nivel înalt al mediatorilor cu prezența președintelui și pentru acest lucru ne bucurăm că iată sunt acțiuni conjugate ale noului trend, dacă îl putem spune, mediere, ale noilor reprezentanți în funcțiile de conducere și bineînțeles ale noului Consiliu de Mediere. Dar vă las să, pe dumneavoastră să continuați, că am tendința să vorbesc mai mult decât... Vă rog. Domnule Greanu, cine poate și de ce să apeleze la un mediator? Vreți să vorbim despre mediere. Despre mediere. Am înțeles. Pentru că majoritatea celor care ne urmăresc sunt fie părți într-un conflict, fie colegi de-ai noștri care urmăresc să vadă exact cum a spus trendul, și să le dăm cât mai multe informații. Și știu că le aveți. Da. Provocarea pe care dumneavoastră o lansați acum, aș canaliza-o mai mult către cetățean, către justițiabil. De ce? Sigur, colegii noștri ne cunosc, noi participăm și facem multe întâlniri, avem seminarii profesionale, conform regulamentelor din interiorul profesiei, însă justițiabilul cunoaște foarte puțin, sau nu suficient de mult cât am vrea noi, despre mediere și ce înseamnă și cum ar putea el beneficia de aceste facilități pe care, iată, odată cu intrarea în Uniunea Europeană, le avem și noi românii. Spun că nu cunoaște din două motive și n-ar trebui să ne ascundem. Românul este comod, este greu să-și lepede vechile metehne și să acceadă altele noi, ori Uniunea Europeană este o provocare, nu este un corn al abundenței, este o provocare pentru fiecare din noi, în parte, indiferent ce profesie avem, inclusiv dacă suntem acasă, mamele care creștem copiii, casnice, cum se spunea înainte, deși foarte greu să mai găsim în ziua de astăzi o astfel de categorie. Dar românul, când ne referim la românul care are un conflict deschis în instanțele de judecată sau urmează să și-l dispute, deci românul de proximitate cu un conflict, da, la ce ne referim,
Primul lucru pe care îl face, că așa a învățat, că așa a știut, se duce în instanță. Se gândește, nu se duce, mă scuzați, se gândește că ar trebui să meargă în instanță, că acolo se află dreptatea. Ne vedem în instanță. Ne vedem în instanță. Sau mai zic românii noștri, cum a rupe legea. Da. Păi cum adică cum a rupe legea? Nu, legea nu rupe niciun fel, că legea a stabilit-o. Da. Dacă o citești bine, tu consideri. Dacă ai sau nu ai dreptate. Problema, în schimb, este alta, că amândoi citind aceeași lege își dau dreptate fiecare. În fiecare în parte își dau dreptate. Da? Drept pentru care, ce se gândește el? Merg în instanță sau ne vedem în instanță. Sigur că nu se pot duce în instanță decât dacă sunt procesomani, luându-și un profesionist, un expert, un ajutor, da? Un îndrumător, care evident este avocatul. Da? Sau, mă rog, consilierul juridic când vorbim de firme, deși firmele au început să-și externeze serviciile astfel încât să apeleze la avocați renumiți. Bun, nu despre avocați vorbim sau nu, acesta este tema, ci despre noi, despre mediatori. Dar habar n-au acești români, ca să nu mă lungesc. Îi jignim dacă spunem așa, acești români? Nu, există o categorie de români. Ba nu, haideți să vă spun, îi jignim. Și știți de ce îi jignim? Pentru că românii, așa cum am spus, sunt greu de mișcat în momentul când trebuie să facă ceva nou. În momentul în care au alt și altă posibilitate, dar nu au încredere în ea, nu o cunosc sau nici măcar nu-și imaginează că mediatorul, da, despre el vorbim, ar putea să rezolve ceea ce judecătorul prin intermediul profesionistului pe care îl are la alături, adică avocatul îl rezolvă cu consecințele pe care le constată, evident, la sfârșitul procesului. Când poți constata că nici măcar ție, nici celui care te afli în conflict, nu ți s-a dat dreptate. Nu este soluția așteptată. Da, nu ți s-a dat dreptate, credeați și acolo, ca să se vadă adevărul. Ori, în justiție nu se vede adevărul. Nici măcar nu se împarte dreptatea. Mare atenție! Dacă stați bine și analizați în justiție, nu se vede adevărul, nu se constată adevărul și nici măcar nu se împarte dreptatea. Nu. În justiție se duce omul frumos ca să spună altcineva, adică un judecător, cel care a trecut printr-o pregătire temeinică, care se presupune că are o anumită experiență de viață, experiență profesională, așa, deși iată judecător la 27 de ani să dispute viețile copiilor sau, da, ceva ciudat pe care cu siguranță va trebui și noi să ne adaptăm trendului Uniunii Europene. Deci, așadar, să aibă, adică au posibilitatea să meargă la cineva, în speță judecătorul, care va spune în cele din urmă așa se face și așa se drege. Mare atenție. Bine, respectând legea, da? Nu spun și nu vreau să aduc nicio ofensă profesiei de judecător, niciodată. Dar asta se întâmplă. Asta se întâmplă, da? Pe când ce face mediatorul? Cum spune legea și definiția cea mai e? O terță persoană, da? Calificată, autorizată, da? Care îndrumă părțile pentru a ajunge la o înțelegere amiabilă, amiabilă și de comun acord acceptată ca soluție, da? Astfel încât și o parte și cealaltă să fie mulțumită. Ce poate fi mai frumos decât atât? Ce poate fi mai rapid decât atât? Ce poate fi mai puțin costisitor decât atât? Ce poate mai fi mai puțin implicat emoțional ca durată de timp, da, decât atât? Adică decât prezența la un mediator, la un profesionist, da? Alt profesionist decât cel cunoscut, consacrat și de care ajutor avem de foarte multe ori nevoie, mai ales în cazurile acolo unde nu poate interveni medierea, că o să vorbim noi și de acest aspect, și numesc aici avocatul. Deci ce poate fi mai frumos decât atât? Ca să se ajungă acolo, românul nostru trebuie să gândească, în primul rând, să se informeze, după ce se informează vis-a-vis de ce este medierea și ce se poate face în acest segment, da, al problemelor pe care o are, să apeleze. Este de simplu. Dați un telefon. Vă duceți pe o listă, stimați telespectatori. Vă duceți pe o listă care poate fi găsită ori la sediul instanțelor, ori în cadrul site-ului nostru oficial. Cândmediere.ro www.cândmediere.ro. Și acolo vă alegeți, în funcție de județ, un mediator. Pe care, foarte simplu, îl întrebați, îi spuneți problema noastră. Dacă problema noastră poate fi
judecată. Am greșit. Dacă dumneavoastră, problema noastră poate fi soluționată prin intermediul mediatorului, vă rog să încercați acest lucru. Dacă nu poate fi soluționată, cu siguranță mediatorul își va declina competența și vă va îndruma către un coleg avocat sau consilier juridic. Despre asta e vorba. Și atât de mult durează și atât de greu dezrădăcinăm vechile metehne ale românilor, încât noi mediatorii uneori ne plictisim așteptând clienți. Și acum am tras semnalul de alarmă când spunem așteptând clienți. Nu trebuie să așteptăm noi clienții. Noi trebuie să mergem către clienți. Trăim într-o societate care cu siguranță, nu numai la nivelul profesiei de mediator, dar la nivelul oricărui act de a vinde sau a cumpăra, da? Că și noi mediatorii prestăm un serviciu prin care ne câștigăm existența, evident, și într-un fel sau altul vindem sau cumpărăm. De speță vindem servicii. Noi trebuie să ne adresăm justițiabilor sau celor care se pot afla în proximitatea prezenței în instanță. Dar nu numai în instanță, și cu asta vreau să închei și să vă las să formulați desfășurătorul emisiunii sau ce doriți dumneavoastră, dar chiar și în timpul desfășurării procesului, da? Acolo unde legea permite, pentru că stimați telespectatori, mediatorul nu poate interveni în toate spețele. Sigur, el intervine acolo unde există un conflict, dar nu poate interveni conform legii, și nu o să dăm acum enumerare acestor aspecte sau acelor aspecte care sunt excluse, nu sunt multe, dar nu o să dăm. De aceea vă îndemnăm și vă invităm, căutați, consultați un mediator, nu trebuie să plătiți niciun ban, pur și simplu sunteți la un telefon distanță sau la o prezență într-un birou. Vă rog, doamnă Lucian. Domnule Greanu, când pot părțile sau când pot justițiabile, fie că au un proces în curs, fie că când apare conflictul, consider că cel mai bun timp al rezolvării unui conflict constă în imaturitatea lui. Cu cât conflictul este mai vechi, da? Cu atât teoretic poate fi mai greu rezolvat de către mediator, și nu mediator, de către mediator în mod direct, ci poate fi condus, ședința de mediere, da, către o soluție acceptată, poate fi condus cu atât mai greu cu cât conflictul este mai vechi. Deci, justițiabilul sau părțile sau partea, da, că la început se numește o cerere de chemare judecată, în urma căreia răspunde sau nu răspunde cealaltă parte, da, cum se numesc petent și părât, așa. Deci, când sesizează că ar avea un conflict, în acel moment să punem mâna pe telefon, să sune un mediator. Da? Adică, practic, să încerce o rezolvare din fașă, dacă s-ar putea. Corect. O rezolvare din fașă, să nu ajungă pe lungul drum al cum pașilor pierduți, vreau să spun, cum frumos numeau poeții, da? Din păcate, realitatea asta este. Suntem țara din Uniunea Europeană cu cel mai mare număr de procese înregistrate, 4 milioane și vreo 200 de mii, dacă vă rog să îmi cer scuze dacă nu am exactitatea datelor, însă suntem cu siguranță pe locul 1 din țara din Uniunea Europeană, din păcate. Nu suntem proces umani. Suntem insuficienți educați. Românii sunt insuficienți educați și greu se mișcă în cazul noului. Foarte greu se mișcă în cazul noului. Nu vreau să vă dau exemple care să mă pună nici în umbra de a jigni poporul român, pe care îl iubesc și, evident, pentru care demnitate și prosperitate militez prin alte forme care n-au legătură cu profesia noastră, dar știți foarte bine noastră lucrul ăsta, dar pur și simplu dacă nu ne mișcăm, dacă nu mișcăm ceva, și cred că este timpul schimbărilor în această țară, nu mai avem mult timp, deja avem peste 5 milioane de români plecați în străinătate. Da. Deja importăm muncă din Asia și din țările subdezvoltate sau mai puțin dezvoltate, numele mai subdezvoltate,
parcă noi am fi dezvoltați. Noi nasc da? Un pic cu deci un timp... îl simțiți mai bine prin prisma faptului că faceți... Nu vorbim de medierele mele transfrontaliere. Sigur, da. Pentru că acelea sunt o excepție. Este o nișă pe care eu am găsit-o și în care mă mișc confortabil. Dar pur și simplu este vreau... Este și oglindă faptului că foarte mulți români plecați în străinătate. Bineînțeles, de acolo îmi trag informațiile și mă hrănesc cu ele și le pun în analiză. Și vin iarăși cu un mesaj. Așa cum Restart Mediere, am numit-o, da? Așa cum am numit evenimentul Restart Mediere în Maramureș, unde ne-am întâlnit cu toții, așa vin și trag un semnal de alarmă către noi, mediatorii, în primul rând profesioniștii care activăm în fiecare județ și mai ales corpurile de conducere, cum sunt CPMJ-urile, adică Corpul Profesional al Mediatorilor din județele Cluj, Satu Mare, Maramureș, Bistrița, știu și eu, Timișoara, da? Cât mai ales către români. În societatea civilă, cea care trebuie și cu siguranță va constata că noul în privința conflictului este benefic lui. Lui sau lor, n-am pus bine. Da, vă rog. Domnule Granoare, de ce de foarte multe ori este așa o antiteză, puș în antiteză un mediator un avocat sau mediatorul cu avocatul? Din păcate, da. Asta acum reclamați o problemă pe care eu o privesc un pic altfel, în sensul că avocații slabi s-au plâns, s-au simțit în pericol de a li se lua o bucățică din ceea ce ei fac. Vă spun avocații slabi pentru că cei pregătiți, puternici și... Avem colegi avocați care... Bineînțeles, da. Așa nu le e frică, din potrivă. Colaborează cu mediatorii. La fel și mediatorii. Mediatorii slabi, vin și spun, din cauza avocaților nu merge sau din cauza, hai să fim înțelegi. Este o falsă problemă. Bineînțeles, din punctul meu de vedere este o falsă problemă, pentru că mediatorii puternici colaborează cu avocații. Și noastră aveți exemplul noastră, îl știți și pe al meu și pe a multor colegi cu care ne-am întâlnit și cu care căutăm acum să schimbăm, să încercăm să aducem un nou suflu opticii în care să ne desfășurăm activitatea. Da? Asta ar fi un motiv. Al doilea motiv ar fi că, într-adevăr, sunt foarte multe cazuri care n-au ce căuta în instanță. Adică sunt atât de simple și atât de ușor se pot rezolva. Sigur că nefiind bun pentru instanță, nu e nici bun pentru profesionistul care urma să fie angajat, plătit, evident, de către parte. Dar nu nici așa. Segmentul este foarte mic. Da? Piața noastră de conflicte se numără în milioane, da? 4 milioane și ceva de cazuri. Hai să fim serioși, că nu suntem nici mulți mediatori, suntem 8.000, dau cifre fără să am pretenția să fie exacte, suntem 8.000, iar avocați sunt 25.000, da? Deci, hai să fim serioși, da? Deci, este o pâine de mâncat peste tot. Iar, și vreau să închei, această percepție de, nu aș numi eu neapărat adversitate sau concurență loială sau mai puțin loială între avocat și mediator, din punctul meu de vedere, este o problemă falsă și este reclamată de oamenii slabi. Ca în orice profesie, sunt avocați buni și avocați mai puțin buni. Nu există avocați slabi. Cum nici la noi nu există mediatori slabi. Există mediatori cu experiență și mediatori cu mai puțină experiență. Că, până la urmă, eu consider și n-am cunoscut un mediator în profesia noastră, de care activez de 7 ani de zile, n-am cunoscut un mediator slab. În sensul că e slab. Cum n-am cunoscut niciun avocat slab. Nu, fiecare este specializat pe domeniul lui. Avem foarte multe de învățat până la urmă unul de la celălalt. Bineînțeles. Eu de la colaborările mele am învățat foarte multe. De la colaborările noastre cu avocații. Da. Am învățat foarte multe. Îmi place să cred. E absurd să cred. Corect. Am învățat pe alții din meseria mea. Ce are special mediatorul față de... N-are nimic special față de un avocat. Nu. Specialitatea i-o dă profesia. Profesia. E simplu. N-are nimic. Adică nu mai bun unul decât altul. Nu. Doamne ferește să ai un avocat, nevoie de un avocat în domeniul penal și să există româna la sfârșit, da? Pentru că e foarte greu de, sau mă rog, în general sunt foarte greu de dovedit anumite fapte neexistând, probe și marturi și totuși dacă ai un avocat bun, da? La fel și un mediator, da? Dacă ai nevoie de un mediator și dacă mediatorul nu te-a rezolvat, nu este un mediator bun, da? Te duci în instanță, unde un proces
să zicem, de divorț disputat, da? Zic și o banală de divorț disputat, unde noi putem interveni, poate să dureze 2-3 ani. Pentru ce? Pentru cine? Cu ce scop? Când se poate face. Când se poate face pe cale amiabilă. Și bine, nu vreau să intru neapărat în profunzimea, în profunzimea subiectelor. Pur și simplu, astea sunt constatările, da? Știți cum fac eu cu clienții care, cu toate că mă caută, vin, n-au încredere. Mă duc și le arăt ECRIS-ul, da? Frumos. Portalul instanțelor de judecată, nu tot. Asta. Dau, așa, ce, grănețuire, da? Grănețuire. Când văd acolo, ani de zile pe procesul ăsta. Nu unul. 5-6, că se plictisesc, mă cred, da? Și atunci spun, nu-i mai bine să ajungeți la o înțelegere? Nu vă puteți imagina câți bani în aceste procese au fost băgați de către părți. Practic, într-un fel sau altul, pierduți. Chiar dacă acum investești o sumă peste 4-5 ani devalorizată cu 20-30%, chiar și din acest punct de vedere, noi mediatori avem argumentele noastre. Sigur, că mă întrebați ce poate fi mai special sau ce se găsește, ce poate găsi un justițiabil într-un mediator și nu găsește un avocat. Sigur că avocații, cu siguranță, rațiunea existenței lor este instanța de judecată. Nu vreau să spun că își vor pune clienții pe drumuri și voi amâna. N-am cunoscut astfel de avocați, nu. Doar de dragul amânării sau celebrele bancuri. Da, cu... da, sunt atât de stufoase, sunt atât de scormonitoare, da, încât determină în cele din urmă justițiabilul să ajungă în niște posturi, inclusiv din punct de vedere financiar, la care nu se aștepta. Dar atunci când nu se poate, altă soluție nu există, că am întâlnit și în cariera noastră, ați întâlnit și eu, da? Când, dom'le, nu s-au putut înțelege părțile și atunci, sigur, s-au dus în fața instanței și și-au, într-un fel, rezolvat problema. Mai mult și-au disputat-o, că de rezolvat foarte puține, am luat grăbiturile, da? Sau moștenirile, da? În foarte puține cazuri sunt și mulțumiți. În foarte puține cazuri sunt mulțumiți. Pleacă nemulțumiți de obicei. Păi așa se și spune, că din instanță unul întotdeauna pleacă mulțumit, unul nemulțumit. Sau amândoi nemulțumiți exact, când li se dă dreptatea în părți. Dar, sigur, trebuie să dăm cezarului ce al cezarului atunci când nu se poate și nu se poate. Instanță. Știți care e ponderea afară? 20% procese în instanță, 80% tranzacții și mediere și arbitraj. Da, eu am deci, vorbit în despre ce vorbim aici? European, am vorbit da, mai mulți da, mediatori da. Și, într-adevăr, acolo sunt procese. Păi și noi vorbim de proceduri alternative și numesc aici mediere, arbitrajul și negocierea, da, sau tranzacția. Vorbim de 2-3%, da. Da? Și restul 97-98%. Când spun 2-3%, sunt atât de generos încât mi-e rușine să spun cu zero în față. Da. Spun și eu 2-3, nu e unul ca la școală, e unul 2-3, da? Dar procentele sunt... Este o societate sănătoasă aceasta? Românii sunt sănătoși la cap când fac treaba asta? Nu sunt, vă spun de pe acum că nu sunt. Sunt bolnavi. Dar nu-și dau seama de existența bolii. Și atunci nu o tratează, pentru că de-aia trebuie să fim noi aici, noi și alții ca noi, cărora ne este menită această soartă. Să le spunem, să mergem către ei, să intrăm în societatea civilă și să le arătăm oportunitățile. Și să mergem eventual, împreună cu avocatul de mână. De câte ori n-am avut cazuri în care împreună cu colegii avocați am reușit, atât prin reprezentare cât și prin mediere, să rezolvăm părțile astfel încât să fie mulțumite. Sau de câte ori n-am avut cazuri pe care ne-au dat avocații, băi, rezolvă-l aici, încearcă și rezolvă-l, pentru că e simplu. Ei doar nu văd. Ajută-i, da? Treaba lor este acolo în instanță. Ei n-au timp să facă ceea ce facem noi. Despre asta este vorba când vă spuneam ce are special mediatorul. Poate că arată justiția. Da, dar mi-a spus întrebarea în adversitate cu avocatul. Și mi-a zis ce are mediatorul față de avocat. Vreau să aduc în discuție da. Faptul că totuși mediatorul are posibilitatea de a deschide niște porți, niște ferestre accesibile ambelor părți, astfel că ei să vadă soluția comună. Da, corect. Sigur că avocatul este reprezentantul părții
și poartă interesele, este absolut firesc. Nu. Dar mediatorul totuși are această posibilitate. Exact ca în bancul ăla, să-ți iubești avocatul. Deci te crede chiar și atunci când ai dreptate. Exact. E foarte simplu, da? Pe când despre mediator nu putem face un astfel de bancuri, că nici ca celelalte, și tu ai dreptate, și tu ai dreptate, și tu ai dreptate. Nu. Ci pur și simplu, această nouă profesie, nouă, tot îi spunem nouă, sigur că e pe piață de 2006-14 ani, nu? Iartă să, dar este cu siguranță nouă în viziunea românilor ca soluție și nu alternativă, și aici vreau să-l numesc pe domnul Zeno Șuștac, cu care aveam membru al Consiliului de Mediere și fost vicepreședinte al Consiliului de Mediere, care ne spunea: Cătălin, nu este soluția alternativă, este însăși soluția. Da? M-am ridicat în picioare când am auzit vorba. Deși vorbeam la telefon, zic, ce frumos. Da? Nu, ea este însă soluția. Da. Mai preluăm de la maestrii noștri, mai preluăm multe, multe, multe de altfel. Fără ei n-am fi, exact, fără ei n-am fi nici măcar la această masă. Privitor la palierul de formare, formator. Ce înseamnă? A, vă referiți la școlile de formare. De formare, da. Da, vă rog. Pregătiți mediatori. Da, am și calitatea de formator. Da, și în curând se vor desfășura niște cursuri chiar la Cluj-Napoca? În Cluj-Napoca, da, avem o serie de cursanți deja înscriși. Reprezint școala Lex Ignat al maestrului, maestrului meu, Claudiu Ignat. Un alt nume. Un alt nume, pionier al medierii în România, un nume greu, la fel, da. Cel care este și vicepreședinte al Consiliului de Mediere, și membru al Consiliului de Mediere și vicepreședinte, și bineînțeles prieten și formator și partener cu care mă mândresc să spun că sunt, așa, are o școală foarte bună din punctul meu de vedere al pregătirii practice mai mult, teoretice, bineînțeles că acelea sunt, având în vedere condițiile care trebuie să îndeplinite de către un cursant ca să fie mediator, și aici se cer, numesc studiile superioare, sunt foarte ușor de prins, pentru că reprezintă, nu știu, o carte de un curs de 150 de pagini, ceva de genul ăsta, da? Dar experiența practică și modul în care propune cursanților desfășurarea și participarea la cursurile de formare inițială, pe mine m-au fascinat și, evident, m-au făcut să-l rog și să am onoarea să fiu formator debutant în școala domniei sale. Repet, Lex Ignat. Nu facem reclamă, nu? Nu avem regimul CNA-ului aici, pentru că, da, așa, suntem online, nu suntem televiziune cablistă. Bun, așa. Și în data de 27 vom începe o nouă serie de cursanți. De ce? Pentru că aici este un fenomen foarte important și pe care eu aș vrea să-l subliniez și să-l discutăm cu permisiunea noastră în cadrul acestei ediții. Au fost mediatori formați foarte mult în ultimii 10 ani. Nu, ce 10 ani. Acum 10 ani erau, cum ne-a spus președintele, erau 200-300 și credeau că sunt mulți. Da? Acum 8 ani, când au fost 800 și s-au dus să se prezinte Ministerului Justiției, au zis gata, i-am dat pe spate. Nu, am fost și 15.000, da? Potențial 10.000 înregistrați, dar 10.000, sumele sunt, cifrele sunt rotunde. Am fost 10.000, 9.000 și ceva, așa, pe tabloul de... Bun, deci s-au format foarte mulți în anii ce au trecut, 5-6 ani. Dar aceia au fost... mai mult sau mai puțin oportuniști. N-aș vrea să-i judec, că-s colegii de-al noștri care încă sunt în profesie. Și majoritatea vin și spun, da, n-am clienți. Nu mi-a adus, am dat banii pe cursuri, nimeni nu se ocupă de noi. Ați văzut vreodată, în lumea asta, nu în afară de sistemul comunist, care, în lumea asta, vreun organism care conduce destinele unei profesii, să aducă clienți, să-i bage în ușa, pe birou mediatorilor. Nu, nu există așa ceva. Suntem într-o piață liberă. Suntem într-o piață în care ne accesăm și mai ales vorbim de o piață atât de liberă, neocupată. Piața mediatorilor este o piață neocupată. Deci ar fi? Este loc de nu se poate. Felia este atât de mare încât nu poți să-i faci o rază, da? La cât de ocupată este. Nu pot să vorbeam de acele procente, da? Mă duc spre 2-3%, dar nu pot. Și cum să nu convine să lucrezi acolo dacă cu adevărat te pricepi?
Da? Că au reproșat, cum vă spuneam, că au colegi de noștri care au părăsit profesia și au reproșat că nu, așa, că au dat banii pe cursuri. Nu te-a obligat nimeni. Și nu că nu te-a obligat nimeni, că asta ar însemna, nu mi-a plăcut totdeauna, nu te-a obligat nimeni răspunsul ăsta, deși până la urmă poate îl încheiem cu asta, știi? Cu acest răspuns. Dar tu nu te-ai analizat. Doar ai auzit că profesia o să fie obligatorie și te-ai înscris repede la cursuri când se stăteau 2-3 luni de zile la coadă ca să poți să intri în numărul acela de 30-35 de cursanți. Ca să vin certificate, ca să vin certificate, și îmi asum ceea ce spun, vin certificate cu 50 de lei de informare, când în acea perioadă, da? Eu nu am dat niciun certificat de informare, nu le dădeam. Nu, pur și simplu. Și atunci când, nu că mă presau, dar atunci când veneau și constatam, veneau în informarea gratuită și constatam că, dom'le, noi cu cine ăștia? Chiar nu se înțeleg. Au conflictul mult mai vechi, chiar dacă cel prezent este relativ nou, vine peste altul. În fine, constatam lucrul ăsta, spuneam, bun, ok, când vă duce în instanță, am să informez instanța, n-am să vă informez pe voi. De ce? Că tot speram că nu se vor duce în instanță. Pentru că rațiunea existenței noastre este să nu-i avem în instanță, iar rațiunea existenței avocaților este să aibă în instanță. Da? Nu, vorbim despre lucruri total diferite pe care nu le trebuie să... Bun. Și ne întoarcem. Acest suflu nou, mai ales odată cu schimbarea legii noastre, a legii cadru, legea mediatorilor 192 pe 2006, care a fost schimbată în iulie anul trecut, da? Bine zic, iulie anul trecut, da? Cu foarte multe facilități, n-am să le enumăr, stimați telespectatori, pentru a vă informa despre facilitățile pe care dumneavoastră le aveți odată cu schimbarea acestei legi, am să vă rog să contactați un mediator atunci când vă îndreptați sau când deja sunteți pe rolul instanței de judecată, pentru că și acolo sunt facilități, inclusiv din punct de vedere financiar, și nu sunt deloc puține, sunt mari. N-am să o fac acum, de ce? Pentru că vreau să vorbesc alte lucruri cu distința mea colegă și președinte al CPMJ-ul Cluj, dar cu siguranță dânsa în emisiunile domniei sale le-a enumerat, sau dacă nu le găsiți pe site-urile ale mediatorilor sau pe site-ul oficial cmediere.ro. Așa. Și e nevoie după o perioadă de 12 ani, din punctul meu de vedere, de un suflu nou, inclusiv în momentul în care vorbim de formare inițială, pentru că cursul despre care vorbim este de formare inițială, da? Să vină cu o altă optică. Am făcut o analiză și analiza aceea mi-a spus așa, că majoritatea mediatorilor care s-au format în perioada ce a trecut, nu numesc de câți ani, da? Au o vârstă cuprinsă între 40 și 60 de ani. Da? Deci o medie de 50 de ani. Scuză-mă, smetehne vechi, comuniste. Nu vreau să-mi jinesc colegi, dar nu te supăra. La 50 de ani, sigur că aștept să-ți aducă, da? Deși am colegi, decanul de vârstă este la mine în județ, da? Îl numesc aici pe domnul Vlad Ioan, da? Are 74 de ani și lucrează la vârsta domniei sale, vârsta senectuții, alergă mai mult ca mine, da? Și face medieri, mai ales pe domeniul penal, un domeniu destul de sensibil. Deci nu vreau să jinesc pe nimeni, dar aș vrea un suflu nou în mediere acum, unde vârsta să meargă undeva la 30 de ani. Ăia sunt valorile care ne pleacă afară, da? Nu, să stea aici. Dar m-a luat valul. Nu, este foarte mult de muncă și de trăit bine în România. Nu spun neapărat de mediere, pentru că aici suntem și vocație. Și probabil vom vorbi vocație. Trebuie să-ți placă, da? Vă întrebam în discuția noastră de astăzi, știind că sunteți practician în insolvență, de ce nu practicați? Că vorba aia, practician în insolvență față de mediator, ca și venituri financiare, ce mi-ați răspuns, doamna Mocea? Pentru că nu-mi place. Exact. Nu vă regăsiți. Nu mă regăsesc. Nici dumneavoastră, nici familia dumneavoastră, că până la urmă vorbim de familie noastră, pentru ele muncim și cu ele ne dezvoltăm. Și iată, preferați să luptați decât să stați să vă dea instanța cazuri, fai frumos, da? Așa? Că uite, acolo vă dă instanța cazuri. Acum, când spun vă dă instanța cazuri, e un fel de a zice, da? Vă dă altfel decât la... Sigur. Da? Bun. Și v-a spus că nu vă place, ci vă regăsiți în mediere și vă place ceea ce faceți, da? E, iată, trebuie să ai vocație, să-ți placă, da? De exemplu, mai dau un exemplu, dacă te înscrii la un curs, da? Și nu numim un curs de formare într-o profesie, la orice curs, la facultate, constați după o lună, două, trei, că nu-ți mai place, da? Să numim un master sau un...
doctorat, da, sau chiar și un curs, pleci de acolo, da, e simplu. Bun, ai dat banii, că omul ăla vine la tine, se explică, să-și pierde vremea cu tine, da, dar ai plecat. Ai plecat cu fruntea sus și mai ales cu rațiunea și capacitatea de a spune, dom'le, ăsta nu-i de mine. Corect. Da? Este, mie mi se pare cheia. Normal. Adică se face, pentru că cheia aceasta te va roti, te va îndemna și va măsura într-un fel sau altul succesul. De asta consider că trebuie întinerit, probabil spun cuvinte mari, trebuie întinerit corpul profesional al mediatorilor. Acești oameni de 30 de ani, da, care sunt bărbați sau femei ajunse aproape la maturitate sau chiar mature, da, la 30 de ani, depinde de dezvoltarea fiecăruia sau de anumiți factori de care nu vorbim, îi cunoaștem, dar nu suntem specialiști ca să vorbim, pe ei i-aș dori în mediere, eu ca formator. De ce și-ar dori cineva să fie mediator? Mă întrebați, dacă mă întrebați pe mine, pentru că eu iubesc profesia liberală în general. Că... Deci, în primul rând, pentru că e o profesie liberală și își poate organiza absolut activitatea. Exact. Exact. Pentru că au studii superioare, pentru că sunt deștepți. Da. Una din condițiile autorizării în profesia de mediator este să aibă studii superioare. Nu juridice neapărat, orice fel de studii superioare. Pentru că au studii superioare și pot înțelege lucrul ăsta. Pentru că profesia de mediator îi dă libertatea de a-și conduce timpul, de a-și organiza timpul în funcție de propriile... De programul lui și necesități, de programul lui. Exact, necesități, hobby-ul sau... Păi nu, pur și simplu, dacă vrei să închizi birou, să pleci sau ai o problemă sau pur și simplu vrei să pleci în temir pe unde, da? Așa cum merg eu la pescuit foarte des sau să fac ceaune prin natură sau așa, pur și simplu închid birou și mă duc, poate. Unul din avantaje... Că lucrul ăsta, da. Exact, unul din avantaje mi s-a părut foarte important și faptul că părțile pot veni în mediere conform programului lor. Da. Nu poți să-i obligi sau incitezi la ora 9 dimineața, când ei sunt la muncă. Da, da. Și asta mi se pare un avantaj. Da, foarte, da, flexibilitate, da. Da. De lucru cu programul oamenilor, cu programul clienților sau potențialilor clienți. Da, și asta poate fi un motiv de ce s-ar face cineva mediator, de ce s-ar pregăti. De ce? Pentru că este, vedeți, mă refer mai mult la problemele personale și financiare. Pentru că este o piață uriașă, piața conflictelor este uriașă. De ce să nu te duci într-un loc care nu este ocupat? Da? De ce m-aș face avocat? Mai sunt 25.000. Mă întrebați pe mine, mulțumesc. Da? Respect, eu am terminat dreptul, a doua facultate. Normal, dar de ce? Că 25.000 nu sunt puțin. Noi suntem doar, la ora actuală, 6.000 am rămas, da? Și în urma tabloului pe care Consiliul de Mediere se pregătește să-l actualizeze, dacă mai rămânem 2.000-3.000, dacă mai rămânem 2.000-3.000, cum să nu vrei să-l activezi într-o astfel de profesie, dar nu așteptând să-ți intre clientul pe ușă, să-ți-l bage Consiliul de Mediere sau reclamele. V-ați uitat la reclamele făcute despre mediere până acum? Idioate! De-a dreptul... Băi, nu, le-ați văzut, da? Sunt idioate, sunt de-a dreptul, jignesc inteligența. Eu nu m-aș duce la mediator în urma celor, pe cuvânt, și făcuți cu bani serioși, bani grei. Eu nu m-aș duce. Credeți că n-au fost făcute de... Nu s-a apelat la profesionistul. Sau profesionistul la care s-a apelat, habar n-avea despre ce e mediere. Da? Dar habar n-avea despre... De ce la Florin Plesnic, că e aici, de exemplu, da? E aproape. Păi era atât de bun încât îți face orice. Da? De ce la el? Da, nu-i dădeai 200 de lei, să zicem. Da, îi dădeai 1000 de lei. Da, ăla ți-l știa toată lumea. 10 ani de acum înainte... Să-i dea Dumnezeu sănătate dacă mai trece, dar și după trecerea către cele veșnice, ținea minte. Florin Piesic a vorbit despre mediere. Sau nu știu, am dat un nume, că am trecut pe lângă cinematograful care îi poartă numele, da? Te duci să faci cu... N-are sens, da? De ce s-ar face cineva, vreau să revin, de ce s-ar face cineva mediator? Pentru că, cel puțin eu cu... felul meu de a fi, oricând este o provocare. Da? Eu, de exemplu, m-aș face sculptor, pe cuvânt. Atât de mult mi-ar place să sculptez. Iubesc profesiile pe care nu o să pot să le practic niciodată, că nu am talent. Dar ar fi să fac un curs de sculptură, da?
Ar fi o provocare sau un curs de bucătar, deși nu prea neapărat mai am nevoie decât să, dacă aș vrea să trec la un alt nivel, știți? Dacă aș vrea să trec la un alt, aș face un curs de bucătar, da? Aș încerca o profesie de genul ăsta, da? De ce s-ar face cineva un curs de mediator? Pentru că este o profesie curată. Uite ce frumos aveți acolo cu mâinile, da? Mâini curate, da? Gulere la cămașă netranspirate, că nu transpiri foarte mult, sigur că muncești, sigur că acumulezi, sigur că noi mediatorii cercetăm, ne informăm, lucrăm, alergăm în stânga, în dreapta, interacționăm cu mediatorii noștri mai vechi, cu maestrii noștri care ne-au format, cu colegii noștri, așa cum o facem în Italia sau în Germania, cum o facem de curând timp noi, Austria, mă scuzați. Da? Și învățăm de acolo. Dar nu este o meserie care să te pună la muncă fizică, să-ți stabilească un program de fabrică, nu că aș avea ceva cu cei care lucrează, dar pur și simplu, și de aici am plecat, au studii superioare. Bun, hai să încercăm varianta asta. Eu mi-aș îndruma copilul să facă, de-abia aștept să facă copiii mei, doar să facă cursul de mediator. Chiar am o colegă care, formator fiind, la o școală de formare din București, și i-a plătit cursul pentru formare fetei dumnei. Foarte bine și succes și felicitări. Dacă cumva, vreodată, cândva, nu se știe, va avea... Iată, ai o meserie, dovadă, da? Dovadă mai bună decât faptul că este atașată meseriei sau profesiei. Profesiei, da. Profesiei, da, da. Da, da, exact. Poate îi place, poate nu îi place. Da? Du-te și vezi, nu pierzi mult. Două săptămâni pierzi. Da, pierzi două săptămâni, dacă considerăm după că... După care urmează munca, specializarea, da? După două săptămâni avem și noi perioada noastră de mentorat, da? De un an de zile. Atunci vei vedea ce și cum se întâmplă. Și plus că tu ca mediator, atunci când observi că acordul tău produce efecte juridice și că uneori rezultatul tău este aidoma celui al judecătorului, te simți într-un anumit fel, da? Și nu ești judecător tu, nu. Nu fi nebun să credem că da, dar pur și simplu că oamenii au ajuns la o înțelegere care, sigur că o puteau avea și în instanță, de obicei cu noroc, ca la loto, că mulți se duc cum a rupt pe legea. Asta e loterie. Asta nu e o vorbă de om sănătos, cum a rupt pe legea, nu? Dacă tu controlezi și în mediere controlezi totul, da? Părțile controlează. E simplu, medierea nu este obligatorie, stimați telespectatori, este benevolă, da? Nimeni nu vă bagă cu forța, pur și simplu, părțile se pot ridica de la masă în orice moment doresc domnilor. Nu neapărat împreună. Una sau celălalt. Știe mediatorul ce să facă ca să încerce să soluționeze și în ghilimele să vă țină la masă. Nu vă poate, în schimb, obliga. Sigur că față de rezultatul pe care l-ați obține mergând în instanță, cu siguranță cel pe care îl obțineți în procedura medierii, apelând la instituția medierii, va fi una care vă va satisface, vă va mulțumi și va fi trainică, de lungă durată. Da? Și aici mă refer, da, acordul, da, și aici mă refer în special pentru problemele care sunt dinamice în timp. Da? Cum, să luăm un exemplu, copiii. Da? În urma unui divorț, să zicem, da? Vorbim de o înțelegere, program de vizită pentru copil de un an. Deja când face 9 ani, nu mai poți să-l iei pe cel de 9. Da? La un an ce să facă? Părinții se despar, rămâne cu mama, apoi la un an tata ce să facă? Da, da, deja cu 3 ani, când copilul începe să capete conștiință, da? La 9 ani deja are nevoie de tată, obligatoriu. Da? Iacă-tă, este o înțelegere pe care o pot obține inclusiv în timp, okay. Pentru că și-au dat-o ei, și-au apropiat-o ei, au hotărât ei asupra lor și nu o terță persoană, da? Fie ea judecător sau nu. Sigur că sunt cazuri acolo în care părțile nu pot ajunge la o înțelegere și judecătorul, urmărind de interesul superior al minorului, dispune de cu ciocanelul. Da. Ne convine sau ne convine, asta este. De ce s-ar face o persoană, de ce s-ar face cineva mediator? Am uitat, vă rog, spuneți-mi, completați-mă. Eu am reținut
susținut că este nevoie de un suflu nou. Asta e... Da, este nevoie de un suflu nou și dădeam o vârstă ideală pe care eu aș vedea o mediere 30, o vârstă medie de mediator 30 de ani exact. Forța aia care pleacă afară, repet, forța aia care pleacă afară să muncească, să spele fundurile de la bătrânii Europei, să muncească în condiții mizere, în construcții și pe plantațiile de căpșuni și mai știu eu ce alte fructe, da? În barăci unii peste alții. Și statul român, ce să facă statul român? Acum au băgat fonduri, da? 100.000, până la 100.000 de euro pentru românii care se întorc dacă își deschid o afacere aici, vă dați seama? Mie mi se pare o oportunitate. Dar să nu uităm că trebuie foarte multă muncă. Bun, nimica nu-i pe lumea asta fără muncă, da? Păi, noi asta știți că am vorbit în câteva luni de când ne cunoaștem și noi asta și eu n-am dormit nopțile pentru a căuta și a găsi soluții. Și n-am mers totdeauna pe drumurile acelea care ne-au convenit. Da, nu, n-am avut drumuri bătătorite. Într-un fel sau altul suntem pionieri în zona noastră. Da? Așa cum noi învățăm pe alții și alții ne-au învățat pe noi, dar nu ne-au spus, fă așa, merge acolo că e sigură treaba. Nu, asta este, cam despre asta e vorba, succes. Mai departe, sigur că, ca orice meserie, trebuie să capeți experiență pe lângă cineva și, pe urmă, să explodezi tu, să mergi pe calea ta, bineînțeles că așa este ideal. Nu toți reușim. Acum nu, nici eu n-am reușit, să știți. Pur și simplu am adaptat, am văzut, sigur că am și părți inovative, dar... Marele avantaj este că este o plajă neexploatată. Bineînțeles, repet, asta din felia de pizza nici nu poți să rupi decât o rază imaginară. Rupeți noastră cât e pizza de mare, încercați în 6, în 8, în 14, în 2, 16, dar mai puțin nu poți. Nu? Că acolo suntem noi ca posibilitate. Da? Fâșia aia care nu se poate rupe este ocupată, 2%, și restul este liberă. Da? Bine, acolo, repet, unde legea, cu asta am început de la începutul, de la startul emisiunii, unde legea permite. Că sunt mai ales aspecte de natură penală unde medierea nu poate interveni decât pe partea civilă. Da? Și acolo poate interveni, da, pe partea civilă. Și, bineînțeles, cu toate avantajele pe care le știm, instanța va lua act putând să reducă, dar da, nu vorbim de lucrurile astea, că sunt la un search pe internet distanță. Exact. Și nu vreau să ocupăm timpul acestei emisiuni. Vă rog, spuneți-mi, de ce s-ar... Completați-mă, de ce s-ar face cineva mediator? De ce ar accede către profesia asta? Poate am uitat câteva. Păi, eventual, pentru aspect. Că are acea plecare de a împăca părțile atunci când... De a fi cu vocație, ce vorbeam mai devreme. Că este o chestiune de vocație. Da, dar nu neapărat. Nu da. Neapărat, dar... Uitați-vă la cântărețele astea care le vedem pe scenă astea mai tinere așa, toate au vocație, că... În timp, da, creează curentul, da? Și vorba aia, acolo nu ne folosim, da? Dar venind în drum spre Cluj, de n-am auzit vreo 6 melodii. Aceleași cântate de diferite, da? Persoane. Ai vocație? Nu prea, dar în mediere să sperăm că vor... Și nu sunt un tributar, nu sunt un tributar al vechilor melodii pe care le-am trăit din tinerețea noastră, repet. Și acum avem nume consacrate pe, da, cum Delia, mi-e place, grozav Delia cum cântă, da, Delia e tânără, da, aia voce acolo, da, acolo voce, acolo vocație, acolo artist, acolo tot ce vrei, da, sau nu știu, mai luați noastră alte exemple, da. Vă rog. Deci până la urmă și vocația. Da. Vă așteptăm la cursul de formare, doamna președinte, da? Când îl vom începe aici, în Cluj-Napoca, începând cu data de 27 februarie. De altfel, puteți lua informații, cei care doriți, sigur, profit de această oportunitate de a face și reclamă, cei care doriți să interacționați cu medierea, fie că sunteți posibil justițiar, fie că doriți să faceți, urmați cursurile sau să vă interesați despre mediere, un simplu search pe Google, Mocean Ramona, prezentatoarea și realizatoarea emisiunii în care avem onoarea și cinstea să fim prezenți, președinta Corpului Profesional al Mediatorilor din județul Cluj-Napoca. V-am făcut reclamă, să rămână. Trec pe la caserie mai târziu. Vă rog. Vă fac și o reclamă și vreau să vă mulțumesc. Când sunteți
2012, noiembrie 2012. Mediator din 2012, de când... Și autorizat în ianuarie 2013 că să stea... Nu, nu, atât de mulți mediatori erau cu dosare de autorizare, că mie mi-au trebuit mie. Ca la toți cursanții din luna respectivă, le-am depus în noiembrie și m-au autorizat în ianuarie, pe la vreo 30-40. Da? Da. E, acei mediatori vin și spun, n-am făcut nimica. Foarte mult. Am dat banii degeaba. Nu s-a zbătut nimeni pentru mine. Avocații ne încurcă. Judecătorii nu-l trimit. Vedeți, românii se lamentează. Ce bine să dai vina pe alții. În loc să cauți să găsești soluții. Da. Da? Eu de când am început medierea, după 3 luni de zile, după ce am stat și n-am respirat în biroul meu, în care nu intra nimeni, bineînțeles, am zis, aulă, păi dacă continui așa, mă duc acasă. Trecuse și printr-un divorț și am zis, fac switch de rațiune. De rațiune. Și de rațiune, da, uite, mă gândesc că am pomenit. Așa, fac switch de carieră. Nu mai las. Tot, sigur, provin din lumea business-ului. E mult spus, provin din lumea business-ului. Am trăit numai din... N-am fost angajat în viața mea. Am trăit numai din afacerile pe care le-am dezvoltat, le-am crescut și le-am vândut, pe care... Nu vorbim de cele care am dat și faliment, că au fost mai multe decât cele de succes, dar bineînțeles, în cele din urmă totul e pe plus. Consider că un astfel de om care are și puțin spirit antreprenorial, cu siguranță va reuși în mediere. De-aia am spus vârsta de 30 de ani, sunt grozavi, numim noi copiii, că avem 45 deja, urmează să facem amândoi 45, nu? Așa, opa, vai ce indiscreție am făcut seara mâna, așa, îmi cer scuze pentru acest lucru, așa, colega mea n-are decât 25 de ani, să știți, am fost un măgar, da, îmi cer scuze încă o dată. Dar din punctul meu de vedere, iată, la 30 de ani, colegii potențialii noștri, colegi ar fi ideali să cuprindă așa măcar un 20% din corpul profesional al mediatorilor. Haideți să vă spun prima coliziune pe care am avut-o eu cu medierea din punct de vedere al propovăduirii medierii, da? Folosesc un termen al... dați-mi un sinonim. Al... reclamei medierii. Așa, reclame, da, al implementării în cadrul societății civile, da? Consiliul de mediere are o acțiune care se numea medierea prin rădăcini, parcă, da? Și s-au dat sarcini către conducerile de atunci ale fiecărui CPMJ în județ, să se, nu știu câte pliante, nu știu câte umbreluțe, nu știu câte așa, nu știu cât copăcei, da? Proaspăt în profesie, zic, păi vreau și eu. Mă duc la fostul președinte din unde activez eu, din Baia Mare, dar vreau și eu. Știi? A, păi nu, că am cerut noi 200, 200 ce? Păi 200 de pliante. Păi zic, 200 de pliante, Baia Mare are 150.000 de locuitori, 140, da? Dacă mă duc acum, 200 sunt numai astăzi și sunt 5 zile de judecat, ce să faci cu 200 de pliante? Da, m-am luat cu cine mă țin, sun, pun mâna pe telefon, sun pe directorul de atunci de care se ocupa de așa și spun 2000 de pliante vreau pe numele Negreanu, frumos, câte tricouri aveți care erau mai scumpe, pliante erau mai așa, dom'le, cu prieteni, tineri, în 2 ore jumătate, fată, băiat, fată, băiat, fată, băiat, erau 16 în total, da? Cu 8 echipe, în 2000 de, cu 2000 de exemplare n-am avut ce face. În 2 ore jumate, credeți-mă pe cuvânt. Entuziasmul, da? Erau mai tineri cu 10-15 ani decât mine, unii clienți, alții părinților clienți, așa ne-am cunoscut, da? Și zic, câte mașini aveți la dispoziție ca să... Că nu e numai Baia Mare, o judecătură. Avem în județ 5 erau atunci, că era și Șoncut. Așa, păi n-avem niciuna, poftim. Și imediat am organizat caravana, cum ar veni, și a plecat pentru fiecare judecătorie cu 20-30 de pliante, că judecătorile sunt mai mici, da? Da. Pe urmă, când am fost să plantăm copăceii, da? Nu plantăm unul, eu am plantat 7, m-am dus la city managerul și îl pomenesc și acum, Gheorghe Barbul al Băii Mari, și căruia mulțumesc pentru acest lucru, și am zis, da, Cătălin, tu faci lucruri mari, plantăm un copăcel în fața instanței sau în fața primăriei, îți dau un scoar, și mi-a dat un scoar.
efectiv, care și acum este în Baia Mare, se numește Scoalul Medierii, alături de colega Amelia Baciu, împreună cu dânsa, am făcut singurul scoar al medierii din România, cuprins în Puz, da? Vă rog să verificați. Și mulțumesc pe această cale, repet din nou, city managerului Barbul, unde în care am plantat 7 copaci, paulonia, ca să crească repede și frumos, și în mijloc copacul medierii, plus o piatră care să marcheze locul. Deci așa fac și nu spun că fac totul, am făcut totul, sau așa gândesc, așa lucrez, așa trebuie făcut. Din punctul meu de vedere. Așa trebuie implementat. Deci nu cu bucățica. Timiditate. Nu vorbim de timiditate, că poate unii au lipsă de timiditate și merg spre nesimțire. Și, nu vorbim despre. Nu, pur și simplu cu aplomb. Te duci în profesia în care lucrezi, în care crezi, în care vrei să te dezvolți, te duci pe toate căile. Bineînțeles, da. Căutând soluții. Da? Am auzit o ultimă colegă, acum mă scuzați că vă întrerup, și ați fost de față la ședință, da, pe care am avut un gând, păi așa ceva nu se poate, vis-a-vis de o acțiune, da, pe care știți foarte bine, așa ceva nu se poate. Deci nici când faci și le arăți că se poate, nu, așa ceva nu se poate. Cam bancul ăla cu, da, Camila, știi cum seamănă Camila cu vaca, da, nu Camila, girafa. Da. Așa, vă ascult. Mă gândeam că aplomul de care vorbeați și toată activitatea, practic se transpune oarecum și în funcția dumneavoastră nouă pe care o aveți de reprezentant al mediatorilor. În relația cu sistemul judiciar de pe lângă Curtea de Apel Cluj-Napoca. Funcția pe care o îndeplinesc, da, din noiembrie 2019, deci, da, de câteva luni, da? Sigur că am fost alături de mediere de foarte mult timp implicat. Iată, v-am dat un exemplu, nu e singur, da. Însă Consiliul de Mediere, membrii Consiliului de Mediere, în frunte cu președintele Mihai Munteanu, m-au însărcinat, m-au numit, eu n-am candidat, că nu mi-a plăcut ideea de candidatură niciodată. De ce? Pentru că atunci când candidezi, într-un fel sau altul răspunzi și în fața mediatorilor. Ori contractele noastre știți foarte bine care cum sunt, ce reprezentantul Curții de Apel impune în teritoriu directivele date de Consiliul de Mediere. Consiliul de Mediere care este, bineînțeles, ales. Eu am fost numit în această funcție, deci mai puțin cu candidatura, adică cu alegerea, da? Eu pur și simplu îmi fac treaba, ce mi se spune, aia fac, până să nu înțelegeți că sunt un roboțel sau că cei din... Nu, am o colaborare foarte bună cu actualii membri ai toți. Membrii ai Consiliului de Mediere, dar în special cu conducerea, în care mă simt excelent și cu care, evident, sperăm să lucrăm și în acești 4 ani de zile, pe noul tren pe care l-a dat președintele Mihai Munteanu, să mergem și noi și știți foarte bine despre ce este vorba. Restart medierii, haideți că avem treabă de făcut. Și eu vin și spun, haideți ca să întinerim profesia, nu ca vârstă biologică, ca gândire. Da? Repet, ca gândire. Din noiembrie, deci? Da. Plan pe 4 ani? Da, 5 ani, 4 ani jumate. Da. Da, plan pe 4 ani. De fapt, am și început. Să spun, vreți să ne lăudăm, adică, nu? Haideți să începem cu ceea ce am făcut deja până acum, corect, doamna. Corect. Planurile sunt foarte simple, adică planurile sunt ușor de enumerat. Hai să le enumerăm, de altfel, dar să spunem și ce am făcut. Cu siguranță, medierea trebuie să devină lucrativă, da? De asta și căutăm să ne reactivăm colegii cu care suntem însărcinați să vorbim în teritoriu pentru a vedea exact situația fiecăruia de mai dorește practicarea profesiei sau nu, pentru a actualiza acolo unde, da, situația impune, a tabloului de mediatori în cadrul instanțelor, da, la Baia Mare avem, la judecătoria Tribunalul Baia Mare, la judecătoria Tribunalul Curte de Apel Cluj, de aici avem, da, avem tablouri. Și foarte, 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 foarte important este să, atunci când judecătorii trimit la mediere, și țin pe această cale să mulțumesc în mod special judecătorilor din Cluj-Napoca, pentru că știu foarte multe cazuri relatate de colegi, atât din partea conducerii, cât și de colegii din teritoriu, de judecători care trimit la mediere. Felicitări! Nu știu, n-aș vrea să-mi fac un nume peste nume, cum ar veni, dar, domnule, n-am întâlnit atât de multe cazuri cum am întâlnit
în Cluj-Napoca, judecătorie, tribunal sau curte de apel. Felicitări conducerii de la aceste instanțe de judecată, mai puțin în Maramureș. Mint, vă rog să mă scuzați, Vișeu. Vișeu de sus, judecătoria Vișeu de sus este demențială. Acolo, acolo am avut parte de bucurile profesiei în nenumărate feluri, da? Dar mi-aș fi dorit să fie și la Baia Mare același lucru pe care îl vedem la dumneavoastră. Așadar, proiectele noastre pe 4 ani sunt să facem medierea să fie lucrativă, să facem protocoale să capete viață, că avem foarte multe protocoale încheiate la nivel teritorial și național, dar ele trebuie să fie animate, da? Animate. Deci protocoale, protocoale încheiate cu da. Judecătorile, tribunalele, curțile de apel, secțiile de poliție sau inspectoratele de, de poliție care pe scară ierarhică transmit mai departe, sau cu autoritățile publice locale, care sunt foarte importante. Așa, și aici trebuie mult, și aici o meteahnă veche, da? Ele negociază de pe poziție de forță, pentru că au jurisprătiți, vine omul săracul cu bucățica lui de pământ și meargă în instanță, știi? Există ajutor public judiciar, există, da? Am avut chiar o discuție cu cineva la Târgu Mureș, care a primit de la ANAF o somație. Și acolo, în josul paginii, scria că poate să soluționeze prin mediator, dar mediatorul era un funcționar al instituției care, sigur, prin însăși faptul că este un funcționar al instituției, deja se plasează pe... în afara medierii. În afara medierii. Da, de ce spunem în afara medierii, distinși telespectatori? Simplu, pentru că mediatorul este o persoană neutră și imparțială. Neutră și imparțială în cazul pe care îl conduce către rezolvare. În cazul în care părțile ajung la o rezolvare. Înseamnă că n-are interes în cauză, da? Nu-l interesează nicio obținere, niciun beneficiu, iar când este într-o astfel de incompatibilitate sau se regăsește într-o astfel de incompatibilitate, își declină calitatea îndrumând părțile către un coleg conform statutului nostru, da? Pe când mediatorul de care vorbim și ne referim și la cel bancar și ne referim și la cel postat fiscal, da, și de către autoritățile publice locale, ăla nu e mediator. Adică, bun, el poate să facă pe mediatorul, dar nu este mediator. Acela este un om de unde și-a bani. De la stăpânul, da? Păi, atunci cu cine să țină? Da? Decât cu... Este un angajat, practic. Angajat. E foarte, e foarte mare problema aici și a fost o scăpare în lege cu titulatura aceasta de mediator și... În fine, să sperăm că, așa cum conducerea medierii de 4 ani de zile s-a zbătut și, iată, actuala conducere a reușit în cele din urmă modificarea în multe, multe părți benefică societății, da? Benefică justițiabilor, benefică dumneavoastră, să sperăm că în acest mandat și în următorul, că probabil 4 ani nu vor fi suficienți, vor modifica, vor regla, vor tăia un pic... macaroana aceasta care li s-a întins din punctul meu de vedere ca o capcană mediatorilor. Deci mediatorul bancar nu este mediator bancar, el nu caut, nu este neutru și imparțial, da? N-are cum să-și interesul lui în cauză este să-și îl rezolve. Nici mediatorul, mediator autorizat, ca să facem diferență, există mediator sanitar, există mediator școlar, există mediator... Astea, deja cuvântul mediator a ajuns să, să se demonetizeze dându-i se atâtea valențe, dar niciuna în afară de cel autorizat, niciuna n-are valențe autentice, conform legii 192/2006, conform profesiei pe care noi o exercităm și ai căror reprezentanți astăzi suntem în fața dumneavoastră. Deci, așadar, nici unul dintre aceștia, și îmi place exprimarea, mediatorul autorizat produce efecte juridice în exercitarea meseriei, profesiei lui, da? Prin acordul de mediere, prin intervenția, da, că da. Sunt așa, prin declinarea, prin, sunt multe, așa, produce efecte juridice în instanță. Deci mediatorul autorizat, nu sanitar, nu, cu atât mai puțin bancar, cu atât mai puțin fiscal, cu atât mai... Sigur că este o încercare și ne bucurăm într-un fel sau altul, dar s-a plecat pe o cale greșită. Este o încercare, din păcate, nereușită, nici nu ne-au consultat pe noi. Forurile noastre, când, în momentul în care au luat deciziile cu privire la acestea, nu ne-au consultat, am fost excluși. De ce? Pentru că nu s-a dorit de la bun început. Era procedura de infringement, băgați-o ca altfel așa și au băgat-o așa. Da?
Ei, aici trebuie să schimbăm, vă spuneam mai devreme că românii sunt proști, mă scuzați, că românii sunt greu de urnit, da? Sunt greu. Să sperăm că... Inclusiv la nivel de conducere. Ce să faci? Nu. Păi cum să faci? Da, bine că mi-ați adus foarte bună tema pe care mi-ați propus-o. Cum adică mediator bancar? Ca să te-a pus să recunoști, de fapt. Deci acolo sunt niște... Plus că n-are succes acest program. Au dat publicității niște date. Sunt undeva la ordinul sutelor la nivelul întregii țări, în condițiile în care, pe bandă rulantă, instanțele de judecată resping clauze abuzive de nu se poate. Da? Felicitări instanțelor din România pentru această... revenire la normal, și ne referim aici la clauzele abuzive bancare. Pentru că banca nu este prietenul nostru. Trebuie să o spunem și nu este prietenul nostru. Este interesat. Este cointeresat. Haideți să nu intrăm decât în generalități. Da? Ați mediat conflicte de natură fiscală, de natură bancară? Și ați reușit? Sincer, doamna, nu, sincer. Ați reușit să... Deci a venit omul, pur și simplu, cum, da? Mai ales acum 2-3 ani cu creditele în franci elvețieni. Ați reușit vreodată să aduceți ceea ce instanța a făcut? Deci ca idee. Am reușit o reieșă. Mă, mai altceva. Dar ați reușit să-i spuneți, băi, nu vezi... M-am dus la o bancă, să știți că am avut o singură reușită din 20-30 de încercări și am spus, le-am prezentat spețe, nu vedeți că este aproape identică, că nu era identică. Ea este aproape identică, de ce nu-l lăsați pe omul ăla? Era o situație, mă rog, așa, fiind vorba și de Baia Mare, unde se orașul mai mititel, se cunoștea oameni, înțelegea situația, da? Au trimis la București și în urma a 2-3 săptămâni de analiză i s-a dat, au renunțat de bunăvoie la acele clauze, scăzându-i astfel suma. Bineînțeles că și reeșalonarea. Păi de-aia a venit omul la tine că e strâns de gât, nu mai poate să plătească. Normal că reeșalonare, cu asta începem. Că nici banca n-are interesul să-ți ia casa care e prea puțin vandabilă față de... Da? Și banca nu este un administrator de imobiliare. Nu, ea lucrează cu lichidități, știți foarte bine că sunteți expert în domeniul contabil, financiar contabil. De asta și se duc datoriile către societăți, da? Le externalizează și pe astea, astfel încât să nu apară banca ca fiind principalul babau. Să revin la activitatea de reprezentant al mediatorilor care au curtea de apel. Am înțeles, aveți ceva cu ea. Am ceva cu ea pentru că vreau să vă întreb pe ce vă bazați sau pe cine vă bazați pe colegii noștri, pe dumneavoastră, pe Consiliul de Mediere, pe colegii noștri mediatori, pe autoritățile publice locale, pe instituțiile de forță ale României, procuratura și poliția, inspectorate de poliție, pe colaborarea cu judecătorii și procurorii, da? Pe înțelegerea pe care și mă bucur că în toate demersurile pe care le-am făcut, am găsit în reprezentanții acestor instituții, încă n-am mers la autoritățile publice locale, dar cu siguranță vom găsi numai deschidere, ceea ce este excelent. Deci, da? Se spune că peștile la capăt se împute. Iată că avem acum posibilitatea, după ani de zile, da? După 14 ani de zile, să găsim niște oameni aflați în poziții decidente vis-a-vis de mediere, da? Care să încurajeze și să susțină această procedură silențioasă, grațioasă, da? Mă gândeam că îmi sună telefonul. Această procedură grațioasă, care produce, atât de simplu, ai venit la mediator, ai rezolvat, asta spunând fără a demonetiza sub nicio formă sau a căuta să... Sunt etapele îndelungate ca și pregătire și putere intelectuală pe care le face mediatorul. Părțile au rezolvat, s-au dus la notar, au autentificat, nu mai trebuie la judecătorie. Nu în toate cazurile, bineînțeles, da? Dar cum se poate? Sau acum, conform legii, părțile fiind asistate de avocați, au același efect. Și am să vă rog dumneavoastră în emisiunile viitoare să dezvoltați aceste subiecte, repet, nu pentru că nu aș dori acum, ci pentru că sunt informații aflate la un clic distanță sau pur și simplu în momentul în care vă sună colegii să vă întrebe
Cum e doamna Mocean cu medierea, că am văzut, se agita unul pe la televizor, ți-a dus din Baia Mare, m-ați invitat, despre mine e vorba. Da. Da. Păi, pe cine mă bazez mai departe? Păi, mă bazez pe experiența pe care o au colegii mei, avem foarte mulți colegi, care din păcate sunt ușor dezamăgiți și aici în Cluj avem un coleg, nu-i dăm numele, că, și pe care îl respectăm ca fiind unul din pionerii medierii, care sunt dezamăgiți din punctul acesta de vedere, da? Vorbeam la telefon, îmi pare rău, mai cunoaștem și alții, dar ne bazăm pe suflu tânăr, poftim. E bine spus așa. Asta vreau să spun. Pe suflu tânăr. Și cum noi suntem foarte tineri, noastră aproape trecută de adolescență, că am făcut gafa mai devreme, eu zic că suntem bine, da. Așa. Domnule Greanu, foarte tare vă mulțumesc. Păi gata, terminăm. Eu aș vrea să transmiteți un mesaj, dacă... Bă, putem să transmitem mesaje, subliminare sau ne adresăm direct. Directe, ne adresăm direct, da. Ce să spun, îmi place cum simt Clujul, da? Am, fiind reprezentantul a 4 județe, Maramureș, Bistrița, Cluj și Sălaj, Clujul îmi place cum se mișcă vis-a-vis de atât de justițiabil de dumneavoastră, pe care vă aștept din ce cu un număr cât mai mare să descoaseți mediatorii, că de-aia aveți cel mai mare număr de mediatori din raza curții de apel Cluj, da? Incluzând județele de care ne-am referit, să-i descoaseți, aveți o conducere din punctul meu de vedere absolut deschisă, pregătită profesional către și disponibilitate uriașă către dumneavoastră. De asemenea, ce îmi place la Cluj, am spus mai devreme și nu vreau să mă repet, deci eu o fac intenționat din punct de vedere al judecătorilor, o susținere la fel neîntâlnită. Cred că la nivelul țării am comunicat domnului președinte al Consiliului de Mediere și am spus, eu cred că la nivelul țării Clujul este number one, da? Ceea ce nu e deloc. Nu. Faptic, da? Păi de câte ori n-au sunat pe vechea conducere, adune, fă-ne, unde sunt, că sunăm și nu mai sunt, da? Asta ne ocupăm noi acum, deci felicitări pe această cale și pe această cale și a doua oară în emisiune și de foarte multe ori, nouă ne trebuie prieteni în mediere, da? Inclusiv colegii noștri avocați. Ce să spun? Ce mesaj la cel în afară de să îndemn justițiabilii să vină la mediere, să caute, evident, informații, dacă se potrivesc în cazul lor și, în general, în procent de 70-80% se poate apela la instituția medierii cu succes. Da? Și pentru că avem și urmăritori foarte tineri, de ceea ce vorbeam. Da, și de pentru că tinerii, da, haideți să vedeți cum... Ce înseamnă să fii mediator din punctul meu de vedere? Nu costă mult un astfel de curs. Detaliile se vor obține la telefon sau pe paginile de Facebook. Ne găsiți pe Facebook, atât pe doamna Mocean, încep cu doamnele, bineînțeles. Birou de mediator Mocean Ramona, știți, în emisiunile mele, așa făceam și fiecare dată. Numeam și eram pe cablu. Mocean, birou de mediator Mocean Ramona, cum se numește? Birou de mediator. Așa, birou de mediator, așa, de asemenea Facebook-ul personal, Mocean Ramona Mirabela, acolo așa, și la fel la mine căutați, putem intra oricând în contact, Negreanu Aurelian Cătălin sau birou de mediator Negreanu Aurelian Cătălin, ori celebrul site, să rămână la reclamă, www.divorțează-online.ro. Acum la sfârșit am scăpat-o să nu mă amendeze nimeni. Eu vă mulțumesc pentru oportunitate, de-abia aștept să ne mai venim, mi-a plăcut emisiunea, îmi place să am un astfel de partener în emisiune și evident să ne lăudăm cu ceea ce facem. Ați întrebat de planuri și n-am fost suficient de, și cu asta vreau să închei, n-am fost suficient de explicit cu privire la acest aspect, deci să facem medierea, să fie lucrativă, protocoalele să fie animate, da? Și să fim în rândul justițiabilor, da? Să fim prezenți în rândul justițiabilor, cu acceptul, bineînțeles, al instanțelor, cu sprijinul instanțelor, cu sprijinul colegilor avocați, unde ne putem urmări atât interesul profesional cât și personal și amândouă concurând
către interesul părților, că și noi și colegii avocați avem interesul să, ca părțile să fie mulțumite, nouă ne iese întotdeauna când avem acord de mediere. Dânșilor, din păcate, nu le iese, că uneori pierd în instanță, alteori câștigă și nu toți clienții înțeleg că nu neapărat din cauza avocatului au pierdut, ci din lipsa dovezilor sau a neconcludențelor sau a deci, da? Pe când noi, iată, noi suntem feriți de această, de acest, în ghilimele, oprobriu. Dar cheia, stimați telespectatori, din punctul meu de vedere și al colegei mele, cheia stă la dumneavoastră. Căutați medierea, apelați un mediator, îl găsiți cu un simplu search pe Google, pe raza localității unde dumneavoastră domiciliați. Câte judecători aveți aici, doamnă Mucian? Turda, Huedinu, Deju, da, Deju, foarte important că avem și penitenciar acolo, da? Și Gherla. Și Gherla, da, și Cluj, bineînțeles. Va trebui să mergem și la colegii noștri de acolo, să nu cumva să se simtă marginalizați, că nu prea am văzut la ședințele noastre. Da. Vă dau cuvântul de încheiere, să rămână. Mulțumesc încă o dată. Am aflat foarte multe informații și foarte prețioase, zic eu. În modul serios, ați adus un val de informații pe care nimeni până acum nu le-a adus, pentru că veniți din țării. Focul medierii. O luptă, viața dește luptă. Cu dragoste de ea, cu dor, pe seama cui, de n-ai pe nimeni, te lupți pe seama tuturor. Cine? George Cărbuc. Să rămână. Numai bine, pe data viitoare. Da, am făcut... am făcut încheierea cu o de viață de luptă, da.